Nicoliță în care... Gol! Gol! Gaga! 2-0! Într-adevăr, există cineva sus care o iubește pe Steaua. Ce mică este distanța în fotbal între ratare și reușită, între eșec și victorie. Fără Zapata, scorul ar fi fost egal. Cu el în teren, cu primul gol al lui Neaga de la revenire, Steaua se duce la 2-0. Neaga a marcat la meciul despărțirii cu Alba Iulia. După 2 ani scrie din nou pentru Steaua. Steaua bate Borisov 2-0, al 7-lea gol în 4 meciuri în preliminariile UEFA Champions League. Televiziunea face dreptate, o reluare oferită mai devreme cu această pasă magistrală a lui Dică. Omul poate cel mai puțin băgat în seamă la această fază. Serviciile lui Dică au adus scorul de pe tabelă. 2-0. Conduce Steaua, ambele pase care au luminat practic jocul echipei lui Hagi.